Salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod din Crypto aici. 2024 aproape a trecut și recesiunea mult așteptată de analiști pare că nu vine nici anul acesta. Dar poate vine în 2025, rămâi cu mine pentru a analiza dacă ne îndreptăm spre o recesiune globală, care sunt indicatorii la care trebuie să ne uităm și în ce îți poți salva banii în cazul în care totuși previziunile se adeveresc. Un video care te întoarce în timp înainte să te propulseze în viitor. Știm bine că pentru a putea anticipa viitorul trebuie să înțelegem mai întâi istoria. Iată cele mai marcante momente cu care omenirea s-a confruntat în ultimul secol. Marea criză economică, considerată cea mai gravă criză economică din istorie, Marea criză a început în 1929, odată cu prăbușirea bursei de valori din New York. A avut un impact devastator asupra economiilor din întreaga lume, în special în SUA și Europa. A fost cauzată de speculații excesive pe piețele financiare, de dezechilibre economice și de o politică monetară inadecvată. Ce a însemnat asta? Rata uriașă a șomajului, scăderea producției industriale și sărăcie generalizată. Recuperarea a început odată cu măsurile guvernamentale internaționiste New Deal în SUA și cu pregătirile pentru al doilea război mondial. Recesiunea post-război 1945-1949. După al doilea război mondial, multe țări s-au confruntat cu recesiuni moderate, cauzate de trecerea economiilor de război la economii de pace. În prezent vedem o situație similară în țările implicate în conflicte armate. S-ar putea să vă surprindă, însă în prezent există 56 de conflicte deschise la nivel global, în care sunt implicate 92 de țări. Practic, aproape jumătate din țările de pe glob sunt implicate în prezent într-un conflict. Recesiunea din anii 1980. Începutul anilor 80 a fost marcat de o criză economică globală cauzată de măsurile de combatere a inflației ridicate din deceniul anterior. Aceasta a fost cauzată de creșterea rapidă a ratei dobânzilor pentru a reduce inflația și consecințele crizei petrolului din anii 70. A dus la recesiuni severe în SUA și Europa de Vest, șomajul ridicat și încetinerea creșterii economice în țările cu economii în dezvoltare. Criza financiară asiatică din 1997. Această criză a început în Thailanda și s-a răspândit rapid în Asia de Sud-Est, afectând economii precum Indonezia, Coreea de Sud și Malaysia. Suprainvestițiile, creșterea datoriilor externe și fluctuațiile masive ale piețelor valutare au dus la prăbușirea mai multor monede naționale. Au urmat recesiuni severe în mai multe țări asiatice, monedele fiind puternic devalorizate, iar în cele din urmă au fost necesare intervenții masive din partea Fondului Monetar Internațional. Marea recesiune 2007-2009. Filmul The Big Short vă spune ceva? Ei bine, la baza acestuia stă criza financiară globală din 2008, care a fost declanșată de prăbușirea pieței imobiliare din SUA și de falimentele marilor instituții financiare. Această criză a dus la prăbușirea piețelor de capital, a cauzat șomaj masiv la nivel global, o recesiune severă în multe economii și intervenții majore din partea guvernelor și băncilor centrale au fost din nou necesare. Recesiunea provocată de pandemia COVID-19 din 2020. Poate refuzăm să credem că îmbătrânim, dar în decembrie se împlinesc 5 ani de la declanșarea pandemiei COVID-19. Parcă ieri completam declarațiile pe propria răspundere, nu ne lipseau măștile de protecție nicăieri și verificam zilnic numărul de cazuri noi. Pandemia de COVID-19 a provocat una dintre cele mai rapide și severe recesiuni economice din istorie, determinând închiderea economiilor și restricționarea activităților comerciale la nivel global. Au urmat milioane de locuri de muncă pierdute, prăbușirea PIB-ului pe tot globul și necesitatea unor pachete masive de stimulare economică din partea guvernelor pentru a sprijini redresarea economică. În această poză vedem reacția guvernelor la criza COVID-19 sub formă de procentaj din PIB. Așadar, probabil că vă întrebați dacă în prezent ne aflăm din nou într-o astfel de perioadă. Nu, în prezent nu ne aflăm, cel puțin oficial, într-o recesiune economică globală, dar perspectivele economice pentru 2024 și 2025 rămân totuși destul de pesimiste. Bine, dar atunci cum ne putem da seama dacă ne vom confrunta cu o recesiune în viitorul apropiat? Bună întrebare! Haideți să vedem cum ar arăta un astfel de checklist.
1. Scăderea PIB-ului, produsul intern brut. PIB-ul este un indicator al producției totale de bunuri și servicii dintr-o economie. Unul dintre cele mai clare semne ale unei recesiuni este scăderea PIB-ului pentru 2 trimestre consecutiv. O scădere constantă a acestuia sugerează că activitatea economică încetinește. Așa cum vedem în acest grafic, în ultimii 4 ani putem observa un trend descendent al PIB-ului global care pare să continue și pe măsură ce ne apropiem de 2025. Așadar, scăderea PIB-ului bifat. Creșterea șomajului. Pe măsură ce companiile își reduc activitatea pentru a se adapta unei cereri în scădere, acestea tind să concedeze angajați, să încetinească sau chiar să înghețe angajările. Așa cum a fost cazul pe tot parcursul anului anterior, acest trend continuă și în 2024. Iată doar câteva dintre cele mai notabile reduceri de personal pe care le-au efectuat giganți precum Amazon sau Microsoft. Șomajul în SUA rămâne destul de ridicat, fiind un punct critic în campania prezidențială, atât pentru Kamala Harris cât și pentru Donald Trump. Așadar, creșterea șomajului bifat. Regula SEM este un indicator economic creat de economistul Claudia SEM. Acesta se bazează pe creșterea ratei șomajului și este utilizat pentru a semnala rapid când economia a intrat într-o fază de declin. Deși în trecut a fost un indicator relevant, Claudia SEM a avertizat recent că, citez, regula mea a fost creată pentru a fi încălcată. Scăderea cheltuielilor de consum. Consumul reprezintă o parte critică a activității economice, iar scăderea cheltuielilor de consum poate indica o recesiune iminentă. Companiile observă aceste schimbări și, în consecință, reduc producția, declanșând astfel un ciclu de scădere economică. Eu am observat tendința aceasta în jurul meu, așa că scăderea cheltuielilor de consum bifat. Volatilitatea piețelor financiare. Fluctuațiile subite sau majore ale piețelor financiare sunt deseori un prevestitor important al problemelor economice. Așa cum am putut observa în ultima perioadă, cândva o piață mult mai previzibilă și care prezenta un risc scăzut, bursa a început să semene tot mai mult cu piața cripto în ceea ce privește volatilitatea. Pentru cei care urmăresc acest spațiu, a devenit deja o glumă recurentă această paralelă, așa că volatilitatea piețelor financiare bifat. Inflația ridicată urmată de politici monetare restrictive. Creșterea inflației este adesea atacată prin creșterea ratelor dobânzii. Aceste măsuri sunt un rău necesar deoarece, deși reușesc să controleze inflația, o consecință inevitabilă este încetinirea bruscă a creșterii economice, ceea ce declanșează un lanț întreg de consecințe negative ca cele menționate anterior. Îl vedem mereu pe Jerome Powell, președintele sistemului de rezervă monetară din SUA, încercând să echilibreze în permanență inflația și rata dobânzii. Începând din aprilie 2024, inflația se află în continuă scădere, acesta fiind principalul motiv pentru care nu putem vorbi în prezent despre o recesiune. Tensiunile geopolitice care domină știrile internaționale din ultimii ani, în special cele din regiunile cheie pentru aprovizionarea cu energie, cum ar fi escaladarea situației dintre Israel și statele vecine din Orientul Mijlociu sau războiul dintre Ucraina și Rusia în Europa de Est, determină creșterea prețurilor energiei și implicit creșterea inflației globale. Fără îndoială, tensiunile geopolitice bifat. Un alt factor semnificativ este încetinirea economiei Chinei, care are consecințe negative pentru țările dependente de comerțul cu aceasta, numărul acestora depășind 120. Creșterea Chinei a fost estimată la 4,5% pentru 2024, cel mai mic nivel din ultimele decenii, cu excepția perioadei pandemiei. Bifăm și aici, de acord? Schimbările climatice cresc costurile suportate de guvern pentru diminuarea dezastrelor naturale. În consecință, acestea afectează creșterea economică, reduc randamentele agriculturii și sporesc gradul de sărăcie. Aceste dezastre au crescut exponențial în ultimele decenii, iar specialiștii consideră că acest trend va continua. Trist, însă bifăm și aici. Randamentul obligațiunilor de 2 ani versus cel de 10 ani. Inversiunea la pozitiv a randamentului obligațiunilor de 2 ani în raport cu cel al obligațiunilor de 10 ani poate indica apropierea unei recesiuni, de obicei în următoarele 6-12 luni. Trebuie precizat că această inversiune a fost cea mai lungă din 1929 până în prezent și s-a încheiat în urmă cu doar câteva săptămâni. Ca și o concluzie finală, deși conform experților în prezent nu ne aflăm într-o perioadă de recesiune, probabilitatea aceasta rămâne destul de ridicată.
Totuși, există speranță după o perioadă de recesiune? Bineînțeles că da, așa cum majoritatea dintre noi am trecut deja prin cel puțin 2 astfel de perioade și încă suntem aici. După o recesiune economică, urmează în mod obișnuit o perioadă de redresare sau chiar o expansiune economică, în care economia își revine treptat și crește din nou. Apoi, de obicei, urmează o perioadă de stabilitate, apoi altă recesiune și tot așa. Deși poate avem tendința să privim acest termen ca pe o sperietoare, de fapt este doar o etapă din ciclul firesc al economiei. Bun, acum că știm cum au arătat astfel de perioade în trecut și că venirea acestora este o consecință inevitabilă a funcționării economiei, este important să știm cum să ne poziționăm în raport cu ea. Aurul este o alegere bună în perioada de criză economică, deoarece își menține excelent valoarea pe termen lung. Chiar dacă pe termen scurt poate avea perioade de volatilitate, pe termen lung este practic imun împotriva efectelor inflației. Acțiunile din sectoarele defensive, cum ar fi sănătatea, utilitățile sau produsele de consum de bază, nu sunt impactate atât de sever de recesiune, deoarece cererea pentru acestea rămâne relativ constantă, indiferent de contextul economic. Piața imobiliară poate fi o altă alegere bună, deoarece oferă o protecție bună împotriva inflației și poate genera simultan venituri previzibile din chirii. Există și excepții, de exemplu în cazul unei crize imobiliare, dar acestea au loc de obicei la nivel național. În spațiul cripto, Bitcoin este adesea etichetat ca aurul digital și poate fi un instrument bun în astfel de perioade comparativ cu alte monede mai volatile. Obligațiunile guvernamentale sunt de asemenea considerate printre cele mai sigure investiții, deoarece sunt susținute de către guvern și prin urmare beneficiază de creșteri substanțiale în perioade de recesiune. Nu în ultimul rând, menținerea unei rezerve de lichiditate este crucială, deoarece îți permite să investești rapid când observi o oportunitate. Șansele să ieși cu bine dintr-o recesiune care te-a prins complet în piață sunt relativ mici. Așa că repetați cu mine: diversificare, lichiditate și răbdare. Eu sunt Xenia Melisa și asta a fost tot pentru astăzi la Crypto aici. Dacă vreți să rămâneți conectați cu mine, mă găsiți pe X la Xenia Melisa. Nu uitați să dați un like și un subscribe pentru că voi acoperi și alte subiecte legate de economie, tehnologie și cripto. Toate linkurile utile le găsiți în descrierea de sub video. Ne revedem în următorul episod. Până data viitoare, mulțumim pentru susținere, stay safe, much love! Salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod din Crypto aici. 2024 aproape a trecut și recesiune mult așteptată, nu vine neapărat. Poate vine 2025, rămâi? Ne.